Pe uliță trec, ți-aud cocoșii cântând, telefonul în mână, dar semnalul plângând. O, Doamne, ce chin, fără uife la fântână. Cine să-mi dea un like sub luna bătrână? Maică mea zice, lasă-ne tu, fată, ți-e dragostea ca-n povestea uitată. Dar eu întreb cerul de pe dealul înalt, cum găsesc bărbat fără net în sat? Cum mai găsesc eu bărbat dacă nu e net în sat? Cine-mi dă un swipe pe sus când la noi nici semnal n-a ajuns? Cum mai găsesc eu bărbat fără net în sat? Vecina mă întreabă râzând pe la poartă, când vine netul să-ți spui și tu soartă. Dar inima mea cu dor se conectează la flăcăul brunet ce prin sat colindă într-o rază. Vreau să-i dau un mesaj, dar porumbei dorm. Pe cer doar stelele scriu dorul în formă de nor. Lumină din lampă și un ofta prelung.